avem și o împlătuim în acest an, mă refer la Marea Unire și 100 de ani, la Marea Unire și 40 de ani, de la reîntoarcerea Dobrogei la Patria Mamă. Vreau să dau citire a ceea ce spunea 140 de ani în urmă, nici spre Carol, mă refer la proclamația către Dobrogei. Soldați, puterile mari europene, prin tratatul de la Berlin, au unit cu România Dobrogea această veche promisiune a principilor noștri de mai înainte. Azi veți pune piciorul pe acest pământ care devine din nou românesc. În urmă cu 140 de ani, la 13 octombrie 1978, Regele Carol semna decretul prin care Dobrogea era organizată administrativ. La fel ca și acum, prioritățile autorităților nou instalate erau școala, administrația comunală și județeană, serviciul sanitar și drumurile de comunicare. Unirea Dobrogei cu România nu stă numai în faptul că atunci România a dobândit curile Dunării și ieșirea la mare, deci care sunt excepționale pentru dezvoltarea unui stat. Dar și faptul că atunci România a îndeplinit un mandat european, cum Mihai Covernician a spus, un mandat european dat de către Congresul de la Berlin, și anume de a instaura un model nou în această parte a lumii, unde existaseră imperii, și anume un model nou în care minorităților și drepturile tuturor cetățenilor să fie respectate. Și dacă peste 4 decenii, la Congresul de la Versailles, s-a hotărât ca Transilvania să fie recunoscută, Transilvania, adică Transilvania, Banatului, Covine, Pasarabie, cu România, s-a avut în vedere, și în orice caz, demnitarii români au putut să impună succesul timp de 40 de ani a proiectului pe Dobrogea. A modului în care administrația românească a reușit să ducă la o dezvoltare economică excepțională, în beneficiu tuturor locuitorilor în Constanța. Și să reprezinte un model de înțelegere interetnică prin respectarea tradițiilor unei populații minoritare atât de diverse ca aia de Transilvania. Astăzi, în Uniunea Europeană, trebuie să promovăm acest model. Pentru că este un model care are importanță pentru ceea ce se întâmplă în Europa și în întreaga lume.